Salutare tuturor, sunt Alex Killer Gaming și astăzi ne vom continua jocul de Mortal Kombat X. După cum vedeți, mi-a crescut profitul, am colectat free gifturile. Acum v-am așteptat pe voi să vedem pe cine ne luăm, pe cine ne cumpărăm. Casey Cage nu e bună acolo. Piață mică. Scorpion. Ne luăm pe Scorpion? Scorpion. Bye. Mai am 10.000. Mai cumpăr cu ele. Hai, las că nu mai cumpăr cu ele. Așa. Ne am rămas aici. Gata. Bine, băieții. Fight! Haideți să începem, ne luăm pe Scorpion acum. Acum ne-a luat pe Scorpion. Să vedem. Să vedem ce ne iese cu el. Am un prieten tot pe Scorpion și l-a luat. Normal, pe Scorpion. Mamă, dar cât mai durează să se încarce? M-a plictisit. 3, 2, 1 și 3, 2, 1 și ai văzut? Ce fac băieții? Hai tătuică pe ei. A luat ce puțin. Oh my god. 12. Hai Kano. Hola. Hai Kano. Hup. Scorpion. Hai Scorpion. Și acum hai să-l batem din nou. Gata. L-am după ăsta de level 4 și am câștigat doar un meci. Așa, 12.
Ia asta noi numai 12.000. Nu-l iau pe Oni, că nu-mi place. E urât. Oh my god. Level 4, ce mare e. A, uite, de level 5 amândoi. Bă, uite, pe ăsta-l vreau eu. Ermac. Deci e super mișto. Asta de 3 și câtă viață are. Haideți că la următorul free gift, data viitoare, lăsați că strângem noi banii și ne luăm pe Ermac. E super șmecher, deci eu l-am avut, eu l-am pe tabletă și îl am pe Ermac și îl vreau și aici să-l avem. Încă nu se poate, dar o să-l avem. Hai odată. Hai odată. Așa. Scorpion. Așa, Scorpion, dai. Hai. Hai, Scorpion. Hai, Scorpion. 5 damage. Gata? 1, ieșit. Ermac. Uite-l, mă. E prea bun, frate, e prea bun. E prea bun. Nu. Pe ăsta mă bate. Dacă... 70, hai că e bine. Hai că aproape l-am bătut King, nu? Hai, băiatul. Așa, băiatul. Mamă, dar a venit ăsta cu flegma. Oh my god. Oh! Victory! You win! Doar atât? Da. Nu contează. Da, nu sunt foarte bun, dar ăla l-am avut pe Air Max și gata. M-au făcut, bine, nu m-au făcut, că eu l-am făcut, dar a fost bun. A fost chiar bun. Așa, acum așteptăm, ca de obicei. Așteptăm. Loading, loading, loading. Loading. Scorpion. Hai pe ei. Hai că aproape l-ai bătut pe ăsta. Gata? Altul. Hai, Scorpion. Hai, Scorpion. Gata, hai că mai e unul. Hai că și asta e destul de bună. Hai că nu ca tine, Scorpion, nu ca tine. Oh! Oh! Bine, bă, băiatule.
ce e asta? Iarăși, nu! Oh my god! Oh my god! Îl are pe airbag de level 5. Nu. De ce? De ce? Acum bat mai întâi cu ăla prostul. Și apoi îi bag pe aia doi în luptă. Că altfel nu merge. Nu merge. Sau poate că va merge. Ne. Cine știe? Haide. Așa. Așa. Da, haide pe el. Au, nu, hai pe el, hai pe el. Așa. Și acum, agă. Bravo, așa. Haide, dă-i, hai că... Hai, bate-l, hai. Ah! Oh my god! Hai, Scorpion. Oh, ia! $90% damage. Hai, Ermac. Ermac. Hai, Scorpion. Hai, Scorpion. Nu, Scorpion, nu. Așa. Haide, hai, Scorpion. Așa, Scorpion, hai. Haide, Scorpion, hai. Hai, King, hai și tu. Deci tu una, hai. Așa, bă, băieți, bravo! Bravo! I-am pe 6 și pe 100 de 5. Bravo! N-am înțeles. Ești praf. Stați că n-am înțeles. N-am înțeles. Ia, pe cine. Avem de... Da. Chestia e că în Mortal Kombat X de pe Android nu ai fatality-uri. Aș fi vrut eu să am fatality-uri, dar n-am fatality-uri. De ce? Haide, băietul. Așa, băiat. Hai că ăsta, parcă ăsta e ăla cu flegma. Nu? Eu așa știam. Hai că l-am bătut pe unul.
Așa. Hai, mai dai una. Ce pumn. Bine, acum cu Sub-Zero. Acum. I-a dat cu... 5 damage. Așa. Nu te face. Hai că nu te face. Gata! Bravo, băieții! Bravo, băieții! Bravo! Suntem buni! La lopată și cărbuni! Oh, my! Nu cred. Casey Cage de level 7, ești nebun. Hai, băieții. Hai că mai avem o luptă, băieți. Știu că puteți. Haide. Hai. Odată. Te rog. Te rog. Te rog. Hai. Hai că bătăm și pe Casey Cage, chiar dacă ne va bate ea. Hai, Scorpion. Hai, dă-i tu că tu ești mai bun. Hai, Scorpion. Hai că nu te face. Hai că nu te face. Hai. Huio! Hai că aproape ai bătut-o, Scorpion. Hai, hai pe. Hai pe. Nu! Oh my god! Mi l-a bătut pe Scorpion, l-a bătut pe Scorpion! Repede! Fuck you! Deci nu cred, l-a bătut pe Scorpion. Nu-l bate și pe... Ba, nu! Este! Domnul l-a bătut pe Scorpion. Oho, oho, oho. Bine, bă, băiatule. Bă, ăsta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like și după ce vom lua din nou bănuții, puteți să-mi spuneți în comentarii pe cine vreți să-l mai iau, că o să-l iau, ca să știți. Așa. Salutare tuturor! Ne revedem în episodul următor. Sunt Alex Killer Gaming și v-am pupat. Pa!